Deci vorbeam de tăierile la nu, da? Ramuri de interior care aglomerează coroana, da? Că și ăsta, așa o blaznic cum este, dar îi trebuie și lui lumină ca să facă pasul. 12. 12? Contează pe care îi prins? Da, contează. Ia, zi-mi pe care. Ăsta pintenatul l-aș lua. L-aș lua pe... Nu la chilio, nu? Pe la alt? Contează, nu mănâncă mâncarea degeaba. Deci prea mult sunt niște găini aici. Da, aveți 12. Uite, îl luăm pe ăsta. Băi, vorbește cu aparatul. Păi eu vreau să vorbesc cu tine. Vorbește cu aparatul, că văd eu pe urmă. Să vorbesc cu aparatul, eu vorbesc cu tine.
tai, că nu poți să tai cu asta. Da, dă-i-o și pe aia și ia-mi și mie. Eu puteam să tai cu asta, dar nu pot, că nu prea e grozavă. Am una care nici nu o folosesc, eu am altele. Știu că la nu. înălțime. Pune-mi și mie aici, că atâta mai iau ăla. N-am știut că nu e greu. Așa sunt. Știa? Sunt alea puțin mai scumpe, dar faci treabă cu ele. 2 milioane am dat pe ea. Știu. Da, așa am găsit-o la... Măcar aia să mă ia, pune-mi și mie, dă un căcic cu punie. Și dă și mie fabrica mare. După. Asta nu. Nu care că era. Da. Normal eu trebuia să fac treabă cu ea, dar nu. Uite acolo. Asta e ca mare să iau vârful ăsta, da, săgeata asta, că asta așa se numește săgeată. Are rost că îi dăm dezvoltare în jos, Da. la bază. Dar ăla i-ai lăsat ciotul ăla e bine? Să știi că la Nokia se recomandă când faci tăierile să-i lași câțiva centimetri, pentru că e lemnul de așa natură. Eu nu am lăsat întâmplător. Am înțeles. Și nu te pune